Salut YouTube, eu sunt 57 Lucian și vă prezint episodul 4 din Minecraft Let's Play. Data asta nu mi-a mai ieșit rima. În primul rând vreau să vă spun că am răcit rău, dar rău, deci nu mai pot. Sunt terminat și am zis să filmez azi, deoarece mâine nu prea pot, azi fiind duminică. Aoleu, Doamne! Da, ăsta pornesc cronometru, așa. Așa. Am făcut parteneriat cu YouTube. Încă nu știu, încă nu mi-am trimis link-ul, acum 5 minute am făcut parteneriatul. Da. Și vă prezint casa. Pam. Sper să vă placă. Cred. Sper. Deci, nu știu sigur. Deci încă este în lucru. O să văd cum o să fac. Am și acoperișul. O să fac o gaură pe da, să mă culc. Stați să văd ceva. Așa am avut o problemă. Nu contează. Da. Da. Pardon. Ce? Nu m-am culcat? Ok. Da. Ce vreau să vă spun, am făcut casa și drept dovadă undeva în colțul ăsta, cred, aici sus, o să vă pun niște imagini, dar mici, nu mari, așa. O să văd, poate la sfârșit o să pun și un intro, acum nu știu că la 100, deci nu prea pot să mai vorbesc, foarte greu. Mă scuza că tot fac că n-am ce face. Am și niște șervețele aici lângă mine. Deci, episodul ăsta o să fie mai mult comedie. Nu băgați în seama ce fac acum. Ce zile am ajuns. Ieri nu mai puteam, eram foarte fericit dimineața că m-am trezit, vai, nu mai pot. Că am fost la o prăjitură cu niște prieteni și după m-am frizat seara și frizerul m-a stropit cu apă pe cap ca să fie mai ușor și când am ieșit din frizerie era frig și cred că atunci am răcit. Acum nu știu dacă chiar. Așa am zis să mă duc să iau niște nisip să fac geamul la casă. După asta o să fac undeva lângă piscina, sper. Pardon. Deci de fiecare dacă uit câteodată să spun pardon, nu pot. Mă doare cap. Azi că nu fac episodul ăsta deoarece o să fie cam mai iurea că sunt bolnav, dar merge așa. În primul ați văzut titlul, am răcit, ăsta o să aibă titlul Am răcit 2. Deci, și, da. Apă. Așa, cred că mi-ajunge. Răsar, mă gândeam ca pune deja. Sper să vă placă casa. Sper, nu sunt sigur. Acum nu știu, o să pun geamuri plate sau subțiri. Da. E cel mai vrea că nu prea pot să urc pe aici, când mă duc încolo. Trebuie să mă duc până pe aici. Uite, încă mai am stone de aici. Pardon. Din nou. Cât am strâns o grămadă de pământ, să vă arăt și altă dovadă, pardon.
După cum vedeți, acolo nu mai e o bucată de munte. Am luat-o eu cu pământ. I-am pus pe aici tot. Deci numai aici, cred că mi-am luat numai 6 stacuri, până aici. Bun, aici au fost, am găsit-o dita mai peștera. Am explorat-o, dar era mică. Și am astupat-o. Că nu avea sens. Așa. Și cam atât, cred. Să vă las imaginile acolo. Hai de cap. Fondul iar îmi place mult. Și asta aici. O să fac sticlă subțire, cred. Termopar, mai nou. Cum se făcea? Parcă așa. Da. Îmi ajung 32. Deci, nu o să fac tot. Deci, am niște idei de construcție, dar îmi trebuie multă sticlă la construcțiile alea, dar am deja 32. De ce? Da. 1, 2, 3. Deci eu acum o să le pun cât de cât, aici 2, în partea asta. 1, 2. Așa, aici 2 și aici 2. Așa. Acum între câte structuri? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deci lăs 2. Nu, lăs 4 și 2 le fac. Da. Ce deștept. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Deci erau sau uite așa. Sunt singur acasă, trebuia să mă duc la biserică, dar fiind răcit, nu am mai avut de gând să ies din casă. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 și o să fac 3 pe mijloc, deci 3, nu, 4, deci 4, 6, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. M-am gândit la server acum, nu știu dacă o să-l mai postez, dacă o să-i mai dau drumul, până nu fac bani, să-i plătesc costul, până așa, nu mă mai complică. Nici verișorul meu nu se complică, deci nu are sens. Singur, să încep singur. Am luat medicamente, dar tot nu trece. Trebuie ceva mai puternic. Aoleu, și mai trebuie sticlă. Da. Deci, întotdeauna trebuie să nu uit să lăs nisip la făcut. Adăugăm aici 2. Și aici 1, da. Așa. Bun, asta am făcut greșit. Aici 3 în mijloc. Deci casa este design propriu, nu-i copia nimic de la nimeni. Da. Fusesem laminat, dar am uitat să vă bag niște imagini. Să vă pun, după m-a venit ideea să fac poze ca dovadă. Acum nu știu dacă la fiecare video o să fac chestia asta. Bun. Aici sus nu prea am cum să pun. Aici, dar, da. Uite, îmi place mult chestia asta.
Ia, dacă fac noroc cu... Pardon. Aici... 1, 2, 3. Așa. Mie nu prea îmi place să joc Minecraft singur, dar m-am gândit ca să devin și eu așa mai... să mă mai specializez și eu, că făcând videoclipuri, mai ales că mă ocup cu desene. Cine vrea desene făcute, cu ce vreți voi, bine, nu chiar complexe, că v-am spus că sunt și eu la început, vă fac cu 5 euro, depinde. Acum caut o licență de Minecraft. Dacă aveți careva dintre voi, spuneți și cumpăr. Să nu fie nici 60 de euro. Că am mai găsit eu odată, nu știu, că l-am întrebat cât vrea, 62 de euro. Eu când am auzit, dar ăsta e plecat de pe fix. Mai degrabă mă duc și-l cumpăr de la direct din... Acum nu mai găsesc licență pe net, că cumpăram de mult, dar nu mai găsesc. Așa. Cam atât. Pe jos o să fac aici bucătăria. Aici o să fie un hol. Deci, așa. Deci o să fie o casă ca în realitate, dar nu cred că chiar. După ce termin casa, o să mă duc la minat. Sper să găsesc ceva, că am nevoie de diamante, de chestii din astea. Dar dacă distrug ăsta, nu vreau să aflu ce se întâmplă. Se întâmplă asta. What? Asta n-am nevoie. No. Asta o să las unul. De asta n-am eu. Avalea asta. Nu. Atât. Bun. Deci, aici o să trebuiască să strică, nu are niciun sens. Uite așa. Să fac undeva o intrare aici. Aici o să fie camera mea, cred. Da. Așa. O să fac, mi-a venit așa pe moment, canalizare. Acum nu știu cum o să fac eu chestia asta. Canalizare și ghiuvetă, tot. Deci, îmi trebuie pistoane, trebuie multe, dar mai acolo. Uite așa. Nici aici n-are sens, chiar dacă am făcut sticla asta degeaba. Și acum o stric. Dar ca început trebuie să-ți faci un punct de reper. Orice ar fi, tot o puneam. Chiar dacă trebuia să nu, tot o puneam.
Oh. Mai sunt 4 minute. Cred. Bun. Ok, o să pun niște torțe. Una, așa, așa. Apoi, așa, așa. Câte aici? 1, 2, 3. 3. Așa, și așa. Bun. Cam multe torțe, dar merge. Asta o să le distrug. Așa. Ok, aici o să pun lemn. Episodul trecut, din păcate, l-am făcut mai scurt deoarece am avut niște probleme. V-am spus și în video. Deci, aici o să fac baia. Deci, n-am să pun geamul la baie, totuși. Deci, fac. Așa, o să fac o baie mică. O intrare din bucătărie, chiar dacă e ceva anormal. Dar suntem în Minecraft, totuși. Aici orice se poate întâmpla. Doar jocul ăsta e de imaginație, în sens că să joci. Bun, aici o să pun o ușă. Aici una. Bun, bucătărie o să fac tot aici. Dar totuși baia să o fac până aici. Ba, da. Bun, până aici. Ok, că o să am nevoie de spațiu. Că dacă o să fac și canalizare și din astea, o să am nevoie de altă parte. Dă-o la mână. O să fac o serie de întrebări și răspunsuri. Dar să puneți întrebări. O să încerc să postez vizionările pe ăsta, videoclipul pe Minecraft România. Cred. Am un prieten care e, de fapt, cred că știți, e șef președinte pe serverul de Rampage. Deci, sau era, cred că știți, Cristian sau Cirax, care cred că o să cenzurez când am zis numele, dar nu. Nu, că n-are. Las că fac un topor. Așa. Stați puțin. Așa. Ok.
Dacă întrebați, n-am pus pauză la video acum. Că n-am mișcat deloc măusul. O să strănut. O bani. Ba nu. Aoleu, tată. Nu mai pot. Ok, da, cam aici se încheie și episodul de astăzi. Eu am fost Lucian. Nu uitați like, comment și subscribe. Și da, vă salut. Ciao, les.